Aici regele outfiturilor, așa cum v-am promis pe TikTok, am să fac o afacere și câștigul o să-l donez într-o cauză bună, într-o cauză nobilă, la o asociație caritativă sau o să cumpăr eu niște outfituri de banii ce plus peste câștig și o să vă filmez tot ceea ce fac, așa am decis eu acum, așa m-am trezit de dimineață și să vedem ce o să alegeți și ideea e cam așa. Să cumpăr o mașină și fiecare kilometru a mașinei să-l plătesc cu 10 eurocenți. Bănuții ăia galbeni. Deci dacă mașina are 100.000 import, eu trebuie să plătesc 10.000 mașină. Deci dacă mașina are 120, o să plătesc 12.000 sau în fine, nu vreau să mă urc mai sus în kilometraj de 120-130.000 pentru că pierd bani și îmi pierd timp. Mașina cu 130.000 de kilometri nu o mai vinzi. Stai mult cu ea și n-are rost. Și dacă stă mult, pierd bani, trebuie să scad preț, așa mai bine îmi iau o mașină cu kilometri mai puțini, cer un pic mai puțin, o vând repede și am scos câștigul. Și mi-am fixat un scop ca să-mi ating 50% câștig din investiție. Deci la fiecare bănuți, 10 bănuți, eu trebuie să câștig 5 bănuți. Adică când zici așa, bă, ce bagă 5, bagă 10 cenți să câștigi 5 cenți, ce combinație e? Dar dacă e matematic, vreau să câștig 50% din investiția mea. La fiecare 10 bănuți mi-aduce câte 5 cenți. Deci câștig 10%. În fine, n-are rost să o lungim prea mult și să începem căutările, că nu o să o găsesc în jumătate de oră, nici astăzi. O căutare din asta nu o găsești tu o mașină cum vrei tu aici. Mă duc la Vasile și îmi dă el o mașină și o vând și fac o chestie. Nu, frate, ori de căutare, muncă, discuție cu oameni și decât să lucrez cu omul, mai bine lucrez cu animalul. Crede-mă, pentru că mă pricep foarte bine. Primul meu vlog și mai mult mi-e frică că nu o să-mi iasă vlogul decât combinație, că la combinații mă pricep. Știți voi ce zic, doar eu sunt regele. Și hai să vedem. Eu o să vă zic ce mașini am găsit și bineînțeles trebuie să ne încadrăm și în buget, că dacă nu ne încadrăm în buget, mai facem afacere. Deci așa. Și am ales 3 mărci de mașini. BMW, pentru că e BMW, Mercedes sau Audi. Mașină ce o cumpără toată lumea. Nu o să cumpărăm Citroen sau așa ceva. Scriem BMW aici. Chiar și eu sunt tare curios să văd ce o să iasă. Și să vedem ce kilometri au. Și pentru asta, bineînțeles, că mai am nevoie de un cont telefon. Și aici și site-urile cu mașini. Am găsit un Ciciar din 2010. Dar chestia e că e benzină. Vede, da? E benzină, nu e ca preț 14.500. Nu e ok pentru că e benzină. Preț ar fi putut fi ok, dar nu. În fine. Am mai găsit încă un Cinciar. F10. 14.190.000 de kilometri, nu e bun. X6. Eu v-am explicat că e poveste lungă asta, dar nici nu-mi trebuie mie X6 și din asta X6 2009, 220 și ceva de mii de kilometri și cere 17.000. Mai bine cumpăr un C-Class din 2015 și are 80.000 de kilometri și îl plătesc tot banii aia. Mă, nimic nu iese. Și faza e că nu caut doar în regiunea mea. Caut niște mașini în toată Franța, nu... Și cam ceea ce... doresc eu să cumpăr, e cam imposibil, înțelegeți? 111.000 de kilometri, 17.600.
asta ar fi bună, dar nu o luăm noi pe banii aia. Și mă refer în același timp la toți tinerii care se droghează, pentru că știu că e foarte, foarte evoluată chestia acolo, drogurile și toate astea. Nu vă mai drogați. Puneți banii aia deoparte, ci dați zilnic pe doza voastră și o să vedeți. Pui azi un pic, pui mâine un pic și investești într-o afacere, devii și tu om și nu te îmbolnăvești și să vezi că o să faci ceva bănuți. Când o să tragi linii, o să vezi că o să iasă chestia. Cam nimica. Nu mă prea pricep să fac vloguri. Afaceri știu, dar vloguri nu. 140.000, 16.000. Ce cer mă atâția bani? Nimic. Hai să schimbăm categoria. Mergem un pic la Mercedes, să vedem. Poate prindem vreun Mercedes. Ce ne place nouă. Și cum ne-am propus. Asta nu e ceea ce trebuie, dar prea frumoasă mașinuța. Să nu vă arăt și voi. Și vouă. Ia uitați aici. Glonță. Racheta. Racheta. 10.000. Și îi 6.3 AMG. Era bună asta. Dar asta e bună pentru mine să mă trag eu cu ea, nu să o vând. C-Class 2015, 13.000, pornaie de mașină.